Vă salut, dragilor! Am promis cu mult timp în urmă, cred că sunt 2 luni, am promis că voi face un nou video despre lucrarea Duhului Sfânt. Nu că deci nu am botezul cu Duhul Sfânt, nu vorbesc în limbi, deși ar trebui. Am multe lucruri de rezolvat în viața mea. Cu privire la un clip pe care vă rog să-l accesați, se numește Gândește biblic și în paranteză puneți mărturia unui fost penticostal. El spune că a crescut în biserica penticostală, că a văzut multe lucruri și spune căci penticostalii nu îl au pe Hristos, ceea ce este o foarte mare greșeală. Ca să înțelegem cei ce l-au cu adevărat pe Domnul Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor, sunt foarte puțini în toate denominațiunile, creștini după Evanghelie, baptiști, penticostali, adventiști și alte denominațiuni. În Statele Unite, unde locuiesc, există și non-denominational church. Poate că nu mă exprim chiar bine, biserică fără denominațiune, Biserica Domnului Iisus. Trebuie să înțelegem că la biserică vin tot felul de oameni, cu tot felul de interese. Am întâlnit, de-a lungul anilor, oameni care au venit, au făcut botezul și vedem pilda semănătorului. Vă rog să o citiți, puteți să puneți pe Google pilda semănătorului. Sunt 3 sau 4 feluri de pământ care Domnul Iisus le enumeră. Unii vin pentru interes. Când Domnul Iisus a dat pâine, a făcut acea minune cu înmulțirea pâinii și au mâncat peste 5.000 de oameni. Sunt 2 înmulțiri de pâini în Biblie. Eu cred că au fost ele mai multe, dar 2 sunt enumerate în Biblie. După aia au venit mulți și l-au urmat. Și Domnul Iisus a spus, eu sunt pâinea vieții. Cine nu mănâncă din mine, nu are viața. 70 de ucenici care au fost trimeși să scoată draci. Au venit foarte entuziasmați, Doamne, și dracii ne sunt supuși. Și Domnul Iisus le-a spus, nu vă bucurați de acest lucru, ci bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în ceruri. Noi suntem, ca oameni, suntem limitați, indiferent la ce cult faci parte. Adevăratul om îl vezi atunci când ai de-a face cu el. Socrul meu este la Creștin după Evanghelie și acolo sunt unii care vin după pâine și pește și se dau frați și nu sunt frați. Cunosc frați baptiști, biserici baptiste, care au ajutat pe unii și după ce i-a ajutat le-a întors spatele. Am o carte scrisă de un frate păstor baptist, povestește de o tânără de 16 ani care activa în biserică. La un moment dat nu a mai activat. Acum, ca păstor, trebuie să dai motivație. Și i-a spus la fetiță, i-a propus să se înscrie pentru botez, pentru că e măricică deja și ea a zis că nu se poate, pentru că e însărcinată. Bineînțeles, fiind de 16 ani, sub 18 ani, a fost întrebată ce spun părinții. Și i-a spus, părinții mei mi-au spus că sunt proastă, că nu am știut să mă păzesc. Adică, e ok că ai avut relație extraconjugală, o relație în afară, relație sexuală, care Biblia o numește curvie, dar
De ce nu te-ai păzit? Și vreau să vă spun că sunt mulți în biserică care au aceeași mentalitate. Am întâlnit-o și la penticostali, și la baptiști, și la adventiști. Că e ok, trebuie să știi, trebuie să cunoști. Și vin printre noi și se dau frați. Apostolul Petru spune căci unii vor încerca să introducă erezii, vor introduce erezii pe ascuns. Credeți că o să vină vreun pastor mascat de la alte denominațiune la biserica ta să introducă o erezie? Nu. Nu. Și ne lipsește lucrarea Duhului Sfânt autentică. Lucrarea Duhului Sfânt autentică este aceea care nu tolerează păcatul, chiar dacă este în paguba noastră. Și acolo să ne ajute Dumnezeu să ajungem. Lucrarea autentică este când Dumnezeu descoperă. Pentru că suntem foarte mult ascunși. Și chiar dacă observăm ceva, tacem. Nu vorbim. Atenție! Nu vorbim. Și este foarte periculos. Ceea ce se întâmplă. Chiar acum am fost într-un stat în America, fiind truck driver, și o familie s-au despărțit. Și eu am întrebat pe acest păstor, frate pastor, dar prin atâtea biserici care sunt în statul acesta, care au crezut-o pe ea, n-a fost nicio lucrare, niciun proroc, n-a fost nimeni care să depisteze, să spună, măi, soră, nu ești bine. Nu. Și chiar dacă sunt, unii tac. Pentru că atunci când spui adevărul, te costă. Și noi mergem la cuvânt. În fiecare problemă în viață, mergem la cuvânt. E o problemă în familie, se rezolvă după cuvânt. E o problemă cu serviciu, la fel, după cuvânt. Dumnezeu ne dă, prin Duhul Sfânt, ne trimite imediat. De aceea ni se cere să studiem Scriptura, să citim Biblia, să ascultăm predici. De ce? Ca să atunci noi să avem armă. Când se întâmplă ceva, să avem armă. De exemplu, eu am lucrat la o persoană, de un arab, și nu mi-a plătit $7.000. Sunt multe versete, dar unul din versete care mi-am adus aminte spune: nu întoarceți nimănui rău pentru rău. Eu dacă îl dau o să spui bine, dar dă-l în judecată. Bun, îl dau în judecată. Tribunalul, instanța o să spună să plătească bani. El spune că nu are. Nu am ce să-i fac. Ca eu să scot banii, trebuie să-mi pun un avocat și să mai adaug minciuni, să mai umflu nota de plată, ca să pot să-mi recuperez banii, chiar și mai mult. Dar Biblia nu-mi dă voie. Deci, nu trebuie prea multă teorie aici. Acum, cu privire la lucrarea Duhului Sfânt, la vorbirea în limbi, botezul cu Duhul Sfânt, proroci, uite, citesc de la Matei, capitolul 7, de la versetul 15 până la 20. Păziți-vă de prorocii mincinoși. Ei vin la voi, îmbrăcați în haine de oi, dar pe dinăuntru sunt niște răpitori. Îi veți cunoaște după roadele lor. Culeg oameni struguri din spini sau smochine din mărăcini? Tot așa, orice pom bun face roade bune, dar pomul rău face roade rele. Pomul bun nu poate să facă roade rele, nici pomul rău nu poate să facă roade bune. Orice pom care nu face roade bune este tăiat și aruncat în foc. Așa că, după roadele lor, îi veți cunoaște. Putem citi mai jos când Domnul Iisus spune, când versetul 21 și 22, chiar și 23. Nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne, va intra în împărăția cerurilor, ci cel ce face voia Tatălui meu care este în ceruri. Mulți îmi vor zice în ziua aceea, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi numele Tău? N-am scos noi draci în numele Tău?
și n-am făcut noi multe minuni în numele tău, atunci le voi spune curat: niciodată nu v-am cunoscut. Depărtați-vă de la mine, voi toți care lucrați fără de lege. Ce înseamnă lucrul acesta? Fiind în lumea penticostală, vreau să o spun cu regret că am văzut mulți care se dau proroci, se dau păstori, se dau lucrători, se dau vorbitori în limbi, dar nu are nimic de a face cu Hristos. Și nu sunt lucruri mari. De exemplu, în America, eu când am venit în America în 1991, în New York, m-am mutat și în 1992 m-am mutat în Detroit. Mulți pocăiți, mulți penticostali, având și mulți copii, stăteau pe welfare sau pe ajutor de stat. Însă munceau pe cash și bani grei. Nu mă refer că ai făcut și tu curățenie la cineva și ți-a dat un $25 sau un 100. Bani grei. Vorbim de mii de dolari, unii făceau. Și mințea statul, lună de lună. Nu am câștigat nimic, nu am făcut. Sau declara $200. În caz de a fost filmat, domne, voi m-ați filmat exact când am muncit pentru banii ăștia. Și la biserică vorbeau în limbi, unii proroceau, ba chiar acuza păstorul că nu are decât 4 copii. Dragii mei, să nu ne mințim singuri. Și pe urmă, când am intrat în viața lor, de căsătorie, de exemplu, da, nu zice nimeni să nu verifici, dar învață copilul să pună înaintea lui Dumnezeu. Nu, se uitau tot la un băiat cu bani, cu influență, sau la o fată cu influență, să aibă bani, să fie cineva. Dragii mei, să nu ne mințim singuri. Compromitem lucrarea Duhului Sfânt. Cine are pecetea Duhului Sfânt, în primul rând, orice face, trece prin Biblie. Cum v-am spus, în fiecare departament. Vine cineva la fata ta, învață fata, pune înaintea Domnului, roagă-te, postește. Dumnezeu ți-a dat minte, înțelepciune, să vezi cine este. La fel și la băieți, te uiți la o fată, nicio problemă, este vârsta, roagă-te, pune înaintea lui Dumnezeu. Dar la mulți, deși pretind că au Duhul Sfânt, punctul este bani, influența. Nu că e un băiat necăjit, e o fată necăjită, vrea și ea să facă familie, sau el. Sigur că trebuie să fii precaut, sigur că se pot întâmpla multe, dar eu vă spun ceea ce am văzut. Și am auzit de fete, de băieți care s-au dus în lume, sau s-a căsătorit cu un băiat din lume sau cu o fată din lume. De ce? Pentru că există un șoc. Vii la rugăciune, vii la stăruință, la biserică, și când ai de-a face cu oameni, și acolo vorbim în limbi și e bine. Cântăm cu înflăcărare, curg lacrimi, e bine. Când ieșim afară, suntem alte persoane. Suntem mai răi ca cei din lume. Și Apostolul Pavel spune: voi vă adunați ca să vă faceți mai răi. Evident că lucrul ăsta poate să fie și în Biserica Baptistă. Și am vorbit cu tineri de acolo. Am vorbit cu tinere. Tot pe acolo se învârt lucrurile. Câtă influență ai, cine ești, cât de bine știi să minți, că mulți mint, spun că au mașină. Sau că au mașină, că au situații și nu au. Sau, ba mai mult,
te duci la un tânăr, îl vezi credincios și când te întâlnești cu el în particular, el dorește să aibă relație sexuală cu tine. Și ba chiar vin unii cu Biblia. Păi uite, știi, noi trebuie să vedem, să cunoaștem. Și cunoaștem aceste lucruri. Dragii mei, lucrarea Duhului Sfânt se vede în fapte. Eu vă spun ce am văzut. De asemenea și la frații adventiști. Chiar am un prieten și a avut o prietenă adventistă. Și a spus, Iuliane, și la noi, dacă nu ai bani, euro, ai influență, nu ești băgat în seamă. Nu ești pus la amvon, nu ești pus la anumite slujbe. Și dacă încerci să te miști, ai probleme. Încearcă unii să-ți bage bețe în roate. Știți la ce mă refer. Deci sunt foarte puțini credincioși. Chiar dacă se pretind că au botezul cu Duhul Sfânt, chiar dacă se pretind baptiști sau adventiști, cei ce au credința cu adevărat, ce sunt născuți din nou, sunt foarte puțini. Că aici când spune, Doamne, Doamne, n-am prorocit noi numele Tău, poate să fie și asta este de tap, adică oamenii de sus. Da, ne putem lăuda, Dom'le, sunt baptist, merg la biserică, cânt în cor, dacă am un business, plătesc oamenii la timp, e foarte frumos, nu zice nu. Dar îți faci o neprihănire proprie. Și cred că la Roman, capitolul 7, spune de o neprihănire care ne-o dă Hristos. Sunt bune. Dar toate acestea să le asumăm Domnului Iisus. El ni le-a dat. Sau ești adventist. Dom'le, țin sabatul, cele 10 porunci, la biserică sunt văzut sau văzută de bine, sunt credincios. Și când închizi ochii, să te trezești în iad. De aceea fiecare dintre noi trebuie să avem o relație personală cu Domnul Iisus. El trebuie să ne vorbească nouă și aici dau aviz penticostalilor. E bine că sunt proroci. Am auzit proroci adevărate care mi s-au împlinit sau proroci care n-au avut nicio legătură cu viața mea. Dau un sfat prorocilor care mă ascultă sau care vor să devină proroci. Puteți să deveniți proroci. Rămâneți în ascultare. Bisericile au întrunire cu prorocii, cu văzătorii, ca să vă spună secretele, problemele care sunt. Nu? Un păstor, odată un frate îmi spunea așa, zice, vine la mine un tânăr la o biserică baptistă. Mă iertați un pic? Zice, frate, vreau să mă fac predicator, că lucrez numai duminica, vinerea, marțea sau joia, când are rugăciune, am un serviciu ușor. Nu. Și știm, și cel care a scris, a făcut acel clip Gândește Biblic, probabil că este implicat într-o lucrare și îl apreciez. Problema e că trebuie să fie foarte atent și să fim foarte atenți. Când prorocești, vine cineva la tine, frate, uite, am o cauză înaintea lui Dumnezeu. Îi spui, frate, noi ne rugăm și dacă Dumnezeu ne arată ceva, îți spun, dacă nu, nu. Mie mi s-a întâmplat. Și până la urmă prorocul m-a întrebat, ok, spune-mi care e problema. Hai să vedem, poate că Dumnezeu vrea să o rezolvăm altfel, nu? Și el mi-a zis, ok, toate lucrurile le luăm, nu dau detalii, le luăm după Scriptură. Da? Sau uneori Dumnezeu îți arată ție să înțelegi. Prorocul poate nu-și dă seama, nu știe. Mi s-a întâmplat. Numai eu știu. Dar sunt și prorocii mincinoase. De exemplu, cineva de la adventiști povestea că într-o biserică a venit un proroc la o soră care se îmbrăca cuvincios, cu batic pe cap,
rochia adecvată unui creștine. Și a spus: soră, Domnul mi-a arătat că trebuie să te căsătorești cu băiatul ăsta. Nu face Dumnezeu lucrurile astea. Nu face. Este un alt subiect. Dar Dumnezeu spune. Deci, mie mi s-a spus așa în tinerețe, acum am 53 de ani, sunt căsătorit. Și îmi spuneau surorile: Ionică, nu-ți place de o fată, nu te poate obliga nimeni. Nu te căsători cu ea. Și invers, nu-ți place de un băiat. Trebuie să fim foarte atenți. De aceea aveți prezbiteri în biserică, păstori în biserică, frate păstor. Uitați, am avut o prorocie prin fratele cutare, sora cutare. Uitați, vreau să vă spun un caz. Unui prieten de-al meu, căsătorit, are 5 sau 6 copii, stă în Michigan, în statul Michigan. Eu stau în Tennessee. Și tot așa, soția lui a fost logodită cu un băiat din Australia. Foarte rugativ, foarte spiritual, penticostal în toată regula. Cânta cu acordeonul, nu avea cravată, îi părea, cei de la penticostal știu, îi părea foarte gata, s-au logodit, ca fiecare. Te gândești, te muți în Australia, o țară binecuvântată de Dumnezeu, bărbatul e pocăit, e om serios, vorbește în limbi, tot ce vrei. Și păstorul bisericii, care pe vremea aceea era fratele Moț la Timișoara, i-a spus, uitat așa, i-a explicat, ok, cine este, cum, păi, prin sora cutare am avut prorocie. Fratele păstor a spus, sora cutare este pusă la disciplină. Ea a și murit în condiții foarte vitrege. Nu dau detalii pentru că nu cunosc bine și nu vreau să mint, să adaug de la mine. Pentru că aproape toate căsătoriile, la lucrarea care dânsa spune că le-a avut, sunt divorțate sau biserica îi consiliază pe unii să nu ajungă la divorț sau sunt în prag de divorț. Dumnezeu nu face lucrul ăsta. Dumnezeu vrea ca tu să gândești cine e persoana. Și atunci, fratele păstor, am înțeles că a zis, bine, hai să vedem cine este sora aceea. Cine e fratele acela din Australia? Au sunat în Australia și s-a aflat că acel om este divorțat, stătea pe pensie ca să nu plătească pensie alimentară sau child support, cum se zice în engleză. Și bineînțeles că nu s-a căsătorit cu el. Fata aceasta e în America, are 5 sau 6 copii, are o fetiță care are 16 ani, parcă acum are 15-16 ani, e mare, e la college, da? A terminat, am înțeles, liceul și îmi povestea ăsta acum câțiva ani de zile, Ionică, și acum e amenințată de acest om. Deci, vă dați seama, deci după roade îi veți cunoaște. Trebuie să vedeți cine este prorocul. Nu înseamnă dacă e cu baticul legat sub barbă, foarte credincioasă, foarte pare sau foarte credincios, trebuie să îl credeți. Nu. Trebuie să verificați din ce biserică este, cine este, ce lucrează, care sunt copiii, care e familia lui. Trebuie văzute toate aceste lucruri și Dumnezeu descoperă. Și după aia, când Dumnezeu spune să te căsătorești cu cineva, în primul rând trebuie să-ți placă de el, trebuie să vezi cine e acel om, trebuie să stai de vorbă cu el, dar dacă tot te sperie cu prorociile, că așa a fost lucrare, prorocie, să ne căsătorim, nu, să vedem cine suntem. Dumnezeu nu te obligă. În general, cam aici se învăț lucrurile. Pentru că tinerii sunt foarte ușor influențați, doresc să-ți faci o reputație în biserică, să vii îmbrăcat frumos, să vorbești frumos, și la școală, e bine, și vine un proroc, nu de la Dumnezeu, și îți strică viitorul. Acum mai este încă un lucru. Unii spune că dacă nu ai botezul cu Duhul Sfânt, nu ești mântuit. Greșit. Mântuirea este exclusiv prin jertfa Domnului Iisus Hristos.
Dar un om nu se poate pocăi fără de Duhul Sfânt. Nimeni. Duhul Sfânt este Cel ce te convinge că ești păcătos, Cel ce te convinge de viața ta mizerabilă și Duhul Sfânt e lângă tine, te va convinge până în ziua morții, îți va arăta greșelile ca să te pocăiești. Prima lucrare este pocăința. A doua lucrare e nașterea din nou. Nu poți să primești botezul Duhul Sfânt fără să ai naștere din nou, adică schimbarea vieții. Nu poți să primești botezul cu Duhul Sfânt sau botezul în apă fără să fii născut din nou. Apostolul ăsta, Ioan Botezătorul, spune: faceți fapte vrednice de pocăința voastră. Deci, în primul rând, și merg și eu la stăruințe și văd și încep și țipă și zic tot felul de cuvinte, slavă, slavă, sânge, aleluia. Dacă într-adevăr vine în tine Duhul Sfânt, nu trebuie să-L forțezi pe Dumnezeu. Domnul Iisus le-a spus ucenicilor: rămâneți în Ierusalim până veți primi o putere. Este o însemnătate foarte puternică. Rămâi în Ierusalim. E foarte important să rămâi în cuvântul lui Dumnezeu. E foarte important să rămâi în ascultare de Dumnezeu. Vedem, spune că orice copil al lui Dumnezeu care cere Duhul Sfânt, îi se va da. Dar trebuie să ne punem viața în rânduială. Să nu ne mințim singuri. Pe vremuri frații mergeau la stăruință, dar Dumnezeu descoperea păcatul. Un frate spunea că era la școala profesională de croitorie și în loc să-l pună să facă croitorie, meserie, îl punea să măture, să facă curățenie și el la un moment dat și-a cerut dreptul. Dom'le, vreau să fac meserie, că eu plătesc. Și a pornit o ceartă. Și când a venit la rugăciune, a fost descoperit de Duhul Sfânt, a spus: trebuie să te duci să ceri iertarea acestui om. Tu n-ai voie să te cerți. Și din experiență, că și eu am pățit la fel în școala profesională. Și în loc să mă cer cu instructorul și cu morile de vânt, adică cu sistemul, i-am spus Domnului. Și Dumnezeu lucra. Și poate tu ești în situația asta care asculți. Nu te certa cu autoritățile că te ceri degeaba. Din experiență spun. Spune-i Domnului. Da? Și alte lucruri. Renunță la viața lui de zi cu zi. Nu mai poate să asculte aceeași muzică. Apropo, că a apărut multe feluri de muzică creștină în ghilimele. Trebuie să fim atenți, noi trebuie să ne aliniem, noi trebuie să ne înnoim, să fim să ne schimbăm viața după cuvântul lui Dumnezeu. Și Duhul Sfânt îți spune, eu vă spun, eu ascult mai mult cântări de la oastea Domnului, frații de la oastea Domnului, bineînțeles cântării care sunt scripturale, și de la frații adventiști, și de la frații baptiști. Dar a apărut foarte multă muzică lumească. Atenție! Dumnezeu să ne ajute să înțelegem lucrarea Duhului Sfânt. Dumnezeu vrea ca toți să fim plini de Duhul Sfânt, toți să prorocim. Există astăzi vorbire în limbi, prorocie, vedenie. Dar nu ne adunăm la rugăciune. Noi ne adunăm la rugăciune și dacă n-a fost o prorocie, n-a fost o lucrare, ne supărăm, a fost rău, n-a fost lucru. Nu. Dumnezeu e prezent chiar când tu nu simți. El este acolo, să crezi. Nu trebuie neapărat să vorbești în limbi. Sigur, dai drumul la vorbire în limbi. Vorbește, stai în legătură cu Dumnezeu și nu sunt contra. Însă Dumnezeu vrea ca noi să înțelegem prorociile. Nu să prorocim doar că a fost frumos, a fost prorocie. Și ne plac prorociile astea, lucrările astea, când Dumnezeu vorbește printr-un copil că cu tare, frate în vârstă, consumă vin. Dumnezeu nu face din astea lucruri care, vai de mine, un copil a prorocit. Sunt multe lucruri de discutat. Dumnezeu vrea ca tu și eu să ne pocăim, să avem o relație personală cu Domnul Iisus. Eu spunându-vă vouă, parcă mă cercetați pe mine și să-i zic mai multe: Doamne Iisuse, nu pot, vreau să fac lucrul ăsta și nu pot. Vreau să iert și nu pot. Vreau să mă opresc din bârfă și nu pot.
dă-mi tu puterea aceasta. Și toate problemele din viață care le ai, da? Și am făcut școala de șoferi și a vrut să mă exmatriculeze. Și zic, Doamne, Tu știi că nu, Tu știi lucrurile cum sunt. Și Dumnezeu mi-a arătat în vis permisul de conducere. Uite, permisul tău de conducere. Și m-am dus la școală, le-am spus la colegi, au început să râdă. Am spus, eu voi lua permisul. Deja dirigintele, fiind ateu, a anunțat că mă dă afară. Și nu m-a dat. Că a vrut el, a lucrat Dumnezeu. Și m-am întâlnit cu colegi care au zis, Ioane, mă pocăi și eu să iau carnetul. Păi se pocăiește și trebuie să-ți mântuiești sufletul. E mult de lucruri de spus. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Vă las în paza Domnului.